Oamenii legii sunt în alertă. Un minor de 16 ani din Timișoara a dispărut de acasă fără urmă. La data de 24 septembrie, Babescu Mario Alin ar fi plecat voluntar de la domiciliul său din municipiul Timișoara, strada Transilvania, județul Timiș, iar până în prezent nu a mai revenit. Semnalmentele băiatului sunt înălțime 1,63 metri, 54 de kilograme, păr negru și ochi căprui. Ultima dată când a fost văzut purta un hanorac roșu, pantaloni negri și Adidas negri. Oricine poate oferi detalii cu privire la persoana dispărută este rugat să apeleze serviciul de urgență 112 sau să contacteze cea mai apropiată unitate de poliție. Transmit reprezentanții IPJ Timiș.